Iubiți ascultători, în filmulețul acesta aș vrea să vă pun o întrebare la care să răspundeți toți. Deci, dacă Avram ar trăi azi, ce biserică ar frecventa? Deci, dacă prin absurd Avram nu ar fi murit și ar fi trăit și pe timpul lui, de acum 2000 de ani, pe timpul lui Iisus, și ar fi trăit și astăzi, ce biserică ar frecventa? Sau, pentru că știm că Avram este tatăl tuturor celor trei mari religii. Religia islamică, religia evrească și religia creștină. Deci pentru că e tatăl tuturora, ce biserică ar alege astăzi Avram ca să o frecventeze? Și pentru asta aș vrea să povestim un pic, să vedem cine a fost Avram, pentru cei care nu știți. Puțini oameni au influențat religiile lumii într-o măsură mai mare decât Avram. Respectat deopotrivă de evrei, de musulmani și de creștini, Avram a fost descris drept o figură colosală în Scripturi și un extraordinar exemplu de credință. Biblia îl numește tatăl tuturor celor ce au credință. Vedeți, e foarte interesant că Biblia îl numește tatăl tuturor celor care au credință. De ce este Avram atât de respectat? Un motiv ar fi că Avram este singurul om pe care Biblia îl numește prietenul lui Dumnezeu. Prietenul lui Dumnezeu. Însă, în alte privințe, Avram a fost un om obișnuit, la fel ca și noi. El s-a confruntat cu multe dintre problemele cu care ne confruntăm noi și le-a făcut față cu succes. Și acum să vedem mediul din care provenea Avram, pentru că putem să învățăm multe și să aplicăm și noi în viața noastră, să facem ceea ce a făcut Avram. Avram s-a născut în anul 2018 înaintea erei noastre și a crescut în Ur. Ur era un oraș mare și prosper, unde se practica pe scară largă închinarea la idoli. Terah, tatăl lui Avram, s-a numărat probabil printre cei ce se închinau la idoli. Totuși, Avram nu s-a închinat la cei idoli lipsiți de viață, care reprezentau diferiți Dumnezei. El a ales să se închine numai lui Dumnezeu. Deci vedeți de ce era iubit de Dumnezeu? Pentru că a renunțat la toți ceilalți idoli și s-a închinat numai la Dumnezeul adevărat. Și Dumnezeu l-a numit prietenul său. Acum aș vrea să ne gândim dacă Avram ar fi trăit în continuare și să ajungem în timpul lui Iisus. Pentru că aici avem o conversație în Biblie în care evreii susțin că tatăl lor este Avram. Și uitați ce răspuns le dă Iisus. În Ioan 8:39, ei i-au răspuns, deci evreii i-au răspuns lui Iisus, tatăl nostru este Avram. Și uitați ce spune Iisus. Iisus le-a zis, dacă ați fi copiii lui Avram, ați face faptele lui Avram, însă acum încercați să mă omorâți pe mine. Un om care v-am spus adevărul pe care l-am auzit de la Dumnezeu. Deci cine era Iisus? Era un om care le spunea un adevăr pe care l-a auzit de la Dumnezeu. Și spune Iisus mai departe, așa ceva Avram n-a făcut. Voi faceți faptele tatălui vostru. Deci ce vrea să zică Iisus? Că ei nu fac faptele lui Dumnezeu și nici nu l-au pe tată, pe Avram, pentru că încercau să-l omoare. Deci pe cine aveau ca tată evreii? Sub nicio formă nu aveau ca tată pe Avram, ci încercau să-l omoare pentru că îi mâna Satana. Tata evreilor de atunci era Satana, pentru că Satana îi provoca ca să-l omoare pe Iisus. Noi toți avem o provocare ca să-l avem pe cine îl avem de tată. Deci toți avem o provocare ca să-l avem pe Avram și nu pe Satana. Trebuie să-L iubim pe Dumnezeu și pe oameni. Deci sunt două lucruri pe care, dacă îl avem de tată pe Dumnezeu și îl avem ca și urmași, suntem urmașii lui Avram, noi trebuie să-L iubim pe Dumnezeu și să iubim oamenii, să nu le dorim rău. Dacă le dorim rău, nu-L avem ca tată pe Avram. Și Dumnezeu nu-L iubim pe Dumnezeu. Deci nu poți să urăști oamenii, să vrei să omori și să crezi că l-ai de tată pe Avram. Și acum aș vrea să închei filmulețul ăsta cu aceeași întrebare.
la care comunitate, că nu pot să zic biserică, biserică o au creștinii, la care comunitate credeți că Avram ar umbla astăzi dacă ar trăi pe pământ? La moschee? La sinagogă? La biserică? Sau dacă sunteți dintre cei care frecventați moschea, la care tip de moschee credeți că Avram ar frecventa astăzi dacă ar fi pe pământ și ar mai trăi? Sau la care tip de sinagogă ar frecventa Avram astăzi? Sau pentru creștini, la care tip de biserică credeți că Avram, sau ce tip de biserică ar frecventa astăzi Avram dacă ar fi în viață? Și aș vrea să vă mai pun o întrebare care să ne facă să ne gândim puțin. Noi știm că Dumnezeu îi vorbea lui Avram. Ce credeți? Dacă ar fi trăit acum 2000 de ani, Dumnezeu încă îi mai vorbea sau nu îi mai vorbea la Avram? Și acum, încă o întrebare, dacă Avram ar fi trăit astăzi, Dumnezeu îi mai vorbea sau era un moment din viața lui Avram în care Dumnezeu nu îi mai vorbea? Ce credeți? Și aș vrea ca răspunsul acesta să mi-l dați la sfârșitul filmulețului și în funcție de răspunsurile voastre o să fac următorul filmuleț. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă rog ca să scrieți fiecare părerea la sfârșitul filmulețului. Ce credeți că ar frecventa Avram dacă și azi ar trăi pe pământ? O moschee? Ce tip de moschee? O sinagogă? Ce tip de sinagogă? O biserică creștină? Ce fel de biserică creștină? Vă mulțumesc că m-ați urmărit și Dumnezeu să vă binecuvânteze în tot ceea ce faceți. Amin. În viața aceasta ce ai scris, merg îngrăbit pe-a vieții cale. Tot ce ai făcut, tot ce ai zis, rămâne într-o carte scris, în cartea vieții tale. Pe unde lumea-i consumă